cine sunt eu? Foarte greu de explicat. Sunt o combinație a mai multe culturi, educația care s-a întâmplat în mai multe țări. Sunt, nu știu, un cameleon, aș spune. Am adaptat la fiecare cultură în care am trăit. Când sunt în România, sunt eu, sunt româncă, Narcisa Ferez, româncă. Când sunt în Japonia, sunt senseiul, așa îmi spun cei de la firmă. Când sunt în Italia, sunt simplu creatorul, artizanul care lucrează cu colegii mei de acolo la o nouă colecție. Apoi, în alte ipostaze, când sunt în Hong Kong, sunt omul de afaceri. Când sunt în Franța, sunt amatorul de artă, mers la un, la un muzeu, la operă. Depinde. Și în Singapore? În Singapore, da. În Singapore am fost designerul de la alte branduri, nu neapărat eu, Narcisa Ferez. În Singapore am făcut mai mult design pentru diferite alte mărci. Și ce trebuie să spunem celor care ne urmăresc? Dumneavoastră sunteți românca care lucrați cu diamante. Da, da, lucrez în special cu diamante. Mă ocup, main job-ul ar fi fashion, modă de bărbați. Dar am început cu diamantele, poveste mai lungă. Am început acum 14-15 ani. Primul meu job a fost de trader. Mă ocupam de investiții pentru diferiți clienți japonezi. Bine, asta după ce am învățat limba japoneză și toate cele. Și printre obiectele de artă, mergeam foarte des în Franța să cumpăr picturi, să cumpăr sculpturi pentru clienții mei, vinuri de colecție și bijuterii, pietre prețioase în special. Așa am început, așa a început marea mea dragoste pentru diamante. Bine, ca orice fată, mi-au plăcut bijuteriile, pietrele prețioase de mică. Am devenit atât de curioasă să știu cât mai multe despre diamante și am mers la Institutul Gemologic American și am studiat gemologie. Sunt în stare să mă uit la o piatră și să știu culoare, claritate singură. Și apoi am făcut design pentru bijuterii, tot la Institutul Gemologic American. Și am început să lucrez din ce în ce mai des cu pietre. Diamante albe, clare, la culoare, fără culoare, a fost începutul și din ce în ce în următorii ani m-am reorientat spre pietrele colorate. Lucrez foarte mult cu diamante roz, diamante bleu, roșii, foarte rare, foarte, foarte rare, verzi. Avem o singură piatră verde, dar este absolut nemaipomenită. Japonia. Am avut eu o tragere așa specială spre cultura asiatică. De mică mi-a plăcut cultura japoneză. De mică încercam să citesc cărți cât de mult puteam la vremea respectivă. Eram totuși în sistemul comunist, nu aveam mare acces. Am făcut filologie, deci mi-au plăcut totdeauna limbile străine. Limba japoneză a fost pasiunea mea de mult timp. Cred că din cauza asta am ales Japonia. Și ce mi-a plăcut? Respectul pe care l-au pentru oameni. E ceva foarte important pentru mine. Oamenii care nu se bagă în viața ta privată, oamenii care pur și simplu te respectă, vor distanță. Oamenii greșesc când spun de japonez că sunt foarte politicoși. Sistemul japonez de a fi foarte politicos înseamnă distanță între oameni. Respect, dar distanță. Vorbesc cu dumneavoastră tot timpul, au foarte multe nivele de politețe. Dar asta totdeauna păstrează distanța și mie mi s-a potrivit foarte bine. Eu sunt stilul de om care sunt foarte prietenoasă, am mulți prieteni, dar viața mea privată prefer să fie viața mea. Ce le-aș transmite românilor de 1 decembrie? Multă căldură sufletească și să nu uite să viseze și să-și dorească mai mult. Mai mult nu neapărat în stilul de doresc mai mult în viață, mai mulți bani sau mai multă bunăstare. Sufletește. Cu cât de mai mult, cu atât primi mai mult înapoi.